Bun găsit, dragii mei, la horoscopul aferent lunii noiembrie. Înainte de a începe, vă reamintesc faptul că vă sfătuiesc să urmăriți și videourile aferente zodiilor în care aveți ascendentul și luna amplasate în hărțile voastre natale. De asemenea, nu uitați că acest horoscop este unul general, așadar tratați-l ca atare. Dacă doriți analize individuale, analize astrologice individuale, atunci vă invit pe site-ul meu www.terapieprin-astrologie.ro la secțiunea magazin, unde veți găsi toate serviciile astrologice puse de mine la dispoziție pentru voi, astfel încât să puteți parcurge acest drum al autocunoașterii cât mai facil cu putință. Vă invit să vă abonați și pe paginile de rețelelor de socializare de Facebook, Instagram și TikTok, unde mă găsiți tot cu terapie prin astrologie. Și de asemenea, dacă nu ați făcut acest lucru deja, vă invit să vă abonați canalului meu de YouTube și să apăsați clopoțelul pentru a fi notificați ori de câte ori eu postez ceva nou. Așadar, haideți să vedem ce ne rezervă astrele în luna noiembrie. Bun găsit, dragi nativi ai zodiei Vărsători, și bine ați revenit la horoscopul aferent lunii noiembrie. Vă reamintesc faptul că acest video este pentru toți cei dintre voi care v-ați născut în acest semn zodiacal, dar și pentru cei dintre voi care aveți ascendentul, descendentul, luna, planetele Marte, Venus sau Mercur, dar și unul dintre cele două noduri lunare amplasate în acest semn zodiacal în hărțile voastre natale. Dragii mei, în cele ce urmează vom discuta despre începutul, mijlocul și finalul de lună. Pentru voi, dragilor, începutul de lună este unul intens, pentru că pe data de 1 noiembrie avem faza de lună nouă din zodia Scorpion, un semn fix ca și voi, care vine cu posibilitatea de a afla lucruri care v-au fost ascunse, secrete, tot felul de minciuni, de trădări. Luna în Scorpion, luna nouă în Scorpion aduce la suprafață toate lucrurile ascunse și toate lucrurile care v-au fost cumva uneltite. De asemenea, se face dreptate pentru voi. Voi beneficiați de un eveniment extrem de important în luna aceasta, însă la începutul lunii doar se pun bazele, ca să spun așa, pentru o nouă viață, dragii mei, în cazul vostru, pentru că ați avut niște ani foarte grei, cu niște tranzite foarte grele, care v-au solicitat, dar v-au și ajutat foarte mult să evoluați și să vă maturizați, astfel încât să vă găsiți calea. Totodată, în data de 2 noiembrie, Mercur, planeta comunicării, va trece în zodia Săgetători, iar acest lucru vă va ajuta și pe voi să vă exprimați mai liber, mai direct. Se va face justiție și în acest plan al vieții voastre. Pe data de 3 noiembrie va avea loc un aspect major între Pluto, care se află actualmente în zodia Capricornului, și Marte, pe ultimul grad în zodia Rac. Această opoziție va crea anumite tensiuni, anumite finaluri, anumite transformări profunde în modul în care vă raportați la ideea de cuplu, de parteneriat de lungă durată, la modul în care acționați cu privire la relațiile din care faceți parte, acolo unde este cazul, bineînțeles. Totodată, în intervalul 8-10 noiembrie, luna vă va tranzita semnul zodiacal, iar acest lucru vă va face să fiți ceva mai emotivi, mai predispuși la sensibilitate și la manifestări emoționale puternice. Iar acest lucru se va combina extraordinar cu toată energia sexuală de care beneficiați în această perioadă, fiindcă, da, pentru voi se produce o transformare fabuloasă în acest segment al vieții voastre. Aveți ocazia să vă cunoașteți mai bine din acest punct de vedere și totodată să vă exploatați mult mai evoluat această energie. Emoțional, lucrurile vă cumva contravin cu modul în care acționați, emoția este în opoziție cu acțiunea și atunci pot exista anumite ezitări, pentru că, fiind înăpădiți de emoții, nu știți exact în ce direcție să o apucați. Dar fiți fără grijă, pentru că lucrurile se vor clarifica, este doar o chestiune de moment. Aveți nevoie să vă puneți ordine în ceea ce simțiți și să vă prioritizați, pentru că la voi este vorba despre autenticitate, despre individualitate, despre propria voastră persoană, despre cât de bine vă simțiți voi cu voi, despre cât de bine sunteți în pielea voastră. Așadar, nu lăsați pe nimeni, pe absolut nimeni, să vă
perturbe acest echilibru interior, dragilor. Un început de lună foarte interesant. Ei bine, dragilor, de la mijlocul lunii încolo se vor petrece, va începe, de fapt se pregătește marea schimbare pentru voi, pentru că pe data de 19, între 19 și 20 noiembrie, Pluto va poposi în semnul vostru zodiacal, dragilor, unde va rămâne de această dată pentru următorii 20 de ani. Pentru că de anul trecut și până acum a făcut acest ping-pong între voi și Zodia Capricorn. Ei bine, din 20 noiembrie se va stabili în semnul vostru pentru următorii 20 de ani. Așadar, urmează o transformare fabuloasă atât pentru voi în plan individual cât și în plan colectiv, pentru că Vărsătorul oricum vorbește despre conștiința colectivă, despre tot ce are legătură cu masele. Așadar, un mijloc de lună foarte intens, care aduce în prim plan această nevoie de transformare. Pentru voi, în luna noiembrie, această tranziție are loc în casa propriei voastre personalități, a modului în care v-ați construit caracterul, temperamentul, inclusiv aspectul fizic. Așadar, se va aduce o transformare fabuloasă și veți începe să resimțiți energia transformatoare a lui Pluto, inclusiv în planul intim, pentru că, așa cum v-am spus, aveți un element care indică conexiunea voastră la ideea de sexualitate, de manifestare a sexualității foarte subtil, dar totodată foarte puternic, adică v-ați elevat această energie, iar Pluto vine și efectiv amplifică tot ceea ce ați făcut voi și creează contextele benefice pentru ca voi să beneficiați de pe urma acestei transformări. Totodată, guvernatorul vostru tradițional, Saturn, care actualmente se află în zodia Pești, începând cu data de 15 noiembrie își va relua mersul direct, ceea ce înseamnă că veți putea beneficia de o structură nouă în felul vostru de a fi, de o structură mult mai clară în sistemul vostru de principii, de valori, de credințe, în modul în care alegeți să acționați. Deci se produce așa o ordine, dar o ordine maturizată, spiritualizată, dacă pot spune așa. Foarte interesant și în mijlocul lunii pentru voi. Finalul de lună, dragilor, este în aceeași notă, cumva. Luna noiembrie la voi se desfășoară în segmentul propriei persoane, al propriei individualități și autenticități, al zonei în care vă creați independența, în care vă conectați mult mai profund la nevoile, la dorințele voastre, la ceea ce reprezentați voi ca și entitate pe acest pământ, iar cu ajutorul lui Pluto, bineînțeles că veți reuși să vă dezvoltați extraordinar de bine și de frumos. Pe data de 26 noiembrie, Mercur, care se află în zodia Săgetător, va începe o nouă perioadă de retrogradare și o ultimă perioadă de retrogradare pe acest an, până pe data de 15 decembrie, ceea ce înseamnă că va fi o perioadă bună în care să reflectați mai mult asupra contextelor voastre sociale, asupra modului în care vă simțiți în raport cu prietenii voștri, cu cunoscuții voștri, dacă a venit momentul să faceți o selecție în acest segment al vieții voastre și, bineînțeles, de a vă pune în ordine gândurile, dragilor. Un final de lună benefic pentru voi, un final de lună care vă ajută să înțelegeți mai bine ce vreți de la viață și să vă structurați cumva un plan mai clar de acțiune pentru viitorul vostru. Acestea sunt informațiile din punct de vedere astrologic pentru toți cei dintre voi care aveți legătură directă cu energia zodiei Vărsător în luna noiembrie. Așa cum v-am obișnuit, am să extrag și câteva mesaje de la cărțile Oracol și pentru că pe durata acestei luni vom avea parte de marea sărbătoare a Sfinților Arhanghel Mihail și Gavril, am ales cărțile Oracol aferente celor doi arhangheli. Haideți să începem cu Arhanghelul Mihail. Deja a ieșit un card pentru voi, dragii mei. Ia uitați-vă ce mesaj frumos. Arhanghelul Gabriel vă transmite să fiți blânzi cu voi înșivă. Ia uitați-vă cum aveți acest mielușel pus în jurul gâtului. Lăsați greutățile deoparte, presiunea,
critica, autocritica, lăsați-le deoparte. Ați trecut printr-o perioadă extrem de dificilă, așa cum v-am spus în ultimii ani de zile, tranzitele au fost foarte grele pentru voi. Bucurați-vă că sunteți sănătoși, bucurați-vă că sunteți bine și că ați învățat din toate aceste lecții și efectiv învățați să fiți blânzi cu voi. Haideți să vedem și mesajul Arhanghelului Gabriel pentru voi, dragii mei. S-a întors deja un mesaj în pachet. Wow! La voi este vorba despre un succes. Ia uitați-vă! Felicitări, ați reușit! Deci deja aveți acel succes, trebuie doar să vă permiteți să-l și observați, să-l primiți în viața voastră cu brațele deschise. Faptul că ați reușit să treceți cu bine peste perioada despre care v-am menționat este un adevărat succes. Așadar, dragii mei, niște mesaje foarte frumoase de la cei doi arhangheli. Vă invit să le folosiți cu tot sufletul în luna noiembrie, să vă călăuzească. Și în speranța că mi-ați rămas aproape până la finalul acestui video, vă mulțumesc și vă invit să apreciați și să distribuiți acest video tuturor celor cărora credeți că le va fi de folos. Vă doresc ca luna noiembrie să aducă în viețile voastre toate binecuvântările de care aveți nevoie. Vă pup, vă îmbrățișez și pe data viitoare. Pa, pa!